Wow, cineva. Bună, este al doilea clip cu bega înghețată. Tocmai am văzut că cineva a aruncat un brad pe... să mă și întorc. Mai... Wow. Se vedea și porumbei, dar nu pentru mult timp. Deci se vede acolo. Ăla e un pom de Crăciun aruncat și acum trist că avem asemenea concetățeni și că e mulți concetățeni. Văd niște crăpături pe gheață pe partea asta, cu toate că urmele de patinez pe partea cealaltă, pe malul stâng. Drept nu văd, dar văd urme de crăpături, crezi cumva transversale. Nu știu, zilele trecute nu era complet înghețată bega și de-aia poate stratul de gheață nu e omogen, nu e neanogrosimă, uniformă. Aici pare un pic mai gros. Nu știu ce se pare. Dar da, cred că o să fac o experiență mai de asta, mai nebunească și să fac rost de niște patine și hai să ne dăm de la uzină până la podul Modoș. Eventual mai o seară să fim siguri că o seară ca să fim siguri că nu influențează temperatura exterioară. Acum e deja destul de cald. Dimineața la minus câteva grade sau mă seara la minus mai multe grade. Pericolul de surpare, de crăpare a gheții cred că e mult mai redus. Plus că dacă asta e o experiență pentru mulți oameni, dacă se întâmplă ceva, hopefully not, dar totuși better be prepared. Să fie mai multe persoane care să acorde ajutor. Se vede că și pe mijloc e înghețat. Acum nu știu cât de groasă e gheața. Gheața pe mijloc. Pe margine are vreo 3 cm, cel puțin, dar la mijloc s-ar putea să fie mai puțin de 1 cm. În fine, da, cam atât și pentru clipul ăsta. Ne vedem, ne auzim. Alea. Mersi pentru atenție. Acolo văd un pom de Crăciun. Pom de Crăciun. Da, și alt pom de Crăciun. Bine, ne vedem, ne auzim.